Street food este un nou segment în acest moment pe piața industriei alimentare. Am înțeles că ați intrat de 2 ani de zile. Faceți-ne o caracterizare a acestui segment de piață. Păi a început, cum a spus și dumneavoastră, acum vreo 2 ani. E un segment în creștere. Cred că și tracurile care au ieșit în ultimii 2 ani au făcut, fiind de foarte bună calitate și produsele foarte bune, au făcut ca segmentul ăsta să fie în creștere. Am fost la street food-uri din Anglia, din Spania, chiar suntem puțin peste ei, și ca organizare și ca produsele noastre. Care sunt cele mai apreciate produse ale dumneavoastră, preparate de fapt ale dumneavoastră, pe care consumatorii le preferă în acest moment? Faceți-mi un top 3. Păi totul a plecat de la El Jefe, cel clasic, și acum depinde și de gust. Un pic mai consistent este El Gordo, cel spicy este El Picante, El Comandante este bestia noastră, cel mai mare sandwich, are jumătate de kilogram. El Flaco este cel vegetarian, dar El Jefe, El Picante și El Flaco sunt în top 3.